Bună ziua și bun găsit la o nouă ediție a interviurilor DC News. Alături de mine astăzi este domnul Dumitru Nancu, directorul general al FNG-CIMM, Fondul Național de Garantare a Creditelor pentru IMM-uri. Bună ziua, domnule Nancu, și bine ați revenit alături de noi. Bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Domnule Nancu, a venit toamna și lumea culege roadele. Care sunt roadele muncii FNG-CIMM în această perioadă, de la începutul anului și până în prezent? Care sunt cele mai accesate programe? Care sunt cifrele? Deci, practic, la jumătatea anului, pe indicatorii financiari, Fondul Național de Garantare a avut cel mai mare profit din istoria de 22 de ani, în sensul că la 31 decembrie 2023 am avut un profit de 235 de milioane de lei, de 4 ori mai mare cât a fost profitul în 2019. Ceea ce arată, practic, faptul că până în 2019, dacă Fondul Național de Garantare era cunoscut doar prin programul Prima Casă, de la preluarea mandatului meu în 2020 am mai introdus 18 programe noi și, indubitabil, cel mai sustenabil instrument financiar, cel mai mare parteneriat public-privat, rămâne IMM Invest, care s-a închis la 30 iunie anul acesta. Ca să facem așa o analiză a activității fondului, vreau să vă spun că în total de la înființarea fondului au fost acordate 490 și 500.000 de garanții. Doar în perioada 2020-2024 au fost acordate 50% din aceste garanții, ca să vedeți volumul de muncă. Acum, trebuie să vedem un alt indicator cheie de performanță al oricărei societăți comerciale, este cifra de afaceri. Și acolo, la cifra de afaceri, practic în anul 2019, că dau an de referință când a fost creștere economică, boom economic, fondul a avut o cifră de afaceri de 141 de milioane de lei, iar noi am închis anul cu 326 de milioane de lei. Deci, practic, s-a triplat și cifra de afaceri. Acum, noi am făcut la sfârșitul acestui semestru, practic, putem spune că s-a închis un ciclu, pentru că am avut cele 3 programe, vorbim de IMM Invest, pe perioada COVID-ului, și bine știți că atunci 4 luni de zile economia în România a fost închisă. În primul an de COVID, IMM Invest, așa se numea programul, venea cu o facilitate, respectiv 8 luni de zile era scutit la plata dobânzilor și accesoriilor și garanția statului era 80%. După care am venit cu al doilea program, IMM Invest Plus, care a fost elaborată în urma agresiunii Rusiei asupra Ucrainei pe cadrul COVID, pe cadrul temporar, schema de ajutor de stat. Iar aici, România, în anul 2022, programul IMM Invest Plus cu cele 4 subcomponente a avut cel mai mare buget la nivelul Uniunii Europene. Vorbim de 4,2 miliarde de lei. Important este să vedem impactul bugetar sau impactul fiscal pe care aceste instrumente fiscale, financiare le au în economie. Noi am făcut, să spunem, acest impact fiscal în fiecare an și anul acesta, dacă s-a închis la 30 iunie, vom avea o situație clară undeva la sfârșitul anului. Dar până atunci, la sfârșitul anului, până în prezent, s-au acordat un număr de 93.000 de garanții către întreprinderile mici și mijlocii din România. Este cel mai mare program de care au beneficiat peste 15% din mediul activ de afaceri din România. Al doilea lucru pozitiv este faptul că 9 din 10 firme care au, 90% din firmele care au accesat IMM Invest, cu cele 3-4 componente în funcție de perioadă, au realizat creștere ale cifrei de afaceri.
80% și-au mărit numărul de angajați și 75% din ele și-au crescut profitul. Deci, practic, e clar că acest instrument financiar trebuie continuat, bineînțeles, în contextul dat de acum. Un alt lucru pozitiv care l-am remarcat este numărul mare de valoarea mare a capitalului, a creditelor acordate. Vorbim despre 70 de miliarde de lei, bani privați, vorbim de cele 21 de instituții financiare bancare și pe această cale le mulțumesc pentru că au fost alături de mediul de afaceri din România în această perioadă 2020-2024, aproape 12 miliarde de euro, infuzie de capital n-am mai avut în economia românească, vorbim de bani privați, și, bineînțeles, garanția Fondului Național de Garantare, garanție nume și constat, care ajunge undeva la 54 de miliarde de lei. Am început IMM Invest în 2020, Fondul Național de Garantare, la momentul respectiv, cred că avea un singur program și acela a trebuit refăcut. Era vorba de o casă, o familie, și l-am refăcut în noua casă, program care continuă și este, să zic, prelungește continuatorul programului Prima Casă. Și am venit cu IMM Invest, IMM Factoring, IMM Leasing, programe doar pentru IMM-uri. Care este rata de succes, să spunem, a acestor programe? Știu și eu din 1000 de companii de IMM-uri care accesează rata de default. Exact. Rata de default reprezintă practic sănătatea oricărui credit. Dacă la sfârșitul anului 2023 pe întregul sistem financiar bancar am avut 2,73, Banca Centrală Europeană a comunicat un default la nivel european de 2,11, noi am reușit să închidem 2023 cu 0,96%. Dar, atenție, garanția nume și constat, de aceea are acest grad de multiplicare. De ce? Pentru că un leu pe care îl garantează statul român prin fondul de garantare produce în economie, din taxe, contribuții și impozite, 12 lei. Și o să dezvolt în această emisiune acest mecanism de multiplicare, de revolving, practic, de multiplicare în economie. Deci, practic, garanția nume și constat are un accesoriu care se numește fond de risc. E pe sistemul contributivității. Cei 96.000 de IMM-uri care beneficiază de acest program plătesc anual, pe perioada cât este creditul, un fond de risc. În primul an a fost 0,4% și care se duce direct la Ministerul de Finanțe în acel fond de risc, după care, până la maturitatea creditului, dacă e de investiții 5 ani, 1% pe an, dacă este revolving, adică cu capital de lucru, cu posibilitatea de prelungire încă 3 ani, deci practic aici se face 6 ani, la fel se plătește anual 1%. În acest fond de risc, doar la 31 decembrie anul trecut, aveam 1,7 miliarde de lei colectați din banii acestor întreprinderi mici și mijlocii. Din acele plăți, din acel fond de risc, practic s-au achitat undeva la 60, 70, 100 de milioane de lei. Au fost defaulturile. Aceste NPL-uri, credite neperformante, arată, așa cum am spus mai devreme, sănătatea unui credit, a unui portofoliu. De ce spun lucrul acesta? La un default de 0,96, deci subunitar, sub 1%, este clar că acel instrument financiar produce efecte de multiplicare. Odată direct, pentru că prin capitalul de lucru beneficiază și furnizorii. Da? Primul care beneficiază când îți iei un capital de lucru este bugetul de stat. Este condiție ca să-ți achiți dările la bugetul de stat. Da? Avem un efect indirect. Da? Pe lângă beneficiarul care beneficiază de acea garanție și de acel credit de maxim 1 milion de euro era la capitalul de lucru și 2 milioane de euro la investiție. La investiție e clar că avem doar efect fiscal direct. Cel indirect este mult mai important. De ce? Pentru că, unul, îți achiți datoriile la bugetul de stat și statul devine practic beneficiar acelui, dar îți achiți facturile pe care le ai în plată.
Vreau să vă spun că la 1 ianuarie 2020 situația arăta așa. Una din 7 IMM-uri puteau fi finanțate, erau bancabile, deci practic IMM Invest a fost și un program de bancarizare a mediului de afaceri. De ce? Că am închis la 30 iunie una din 2 IMM-uri au devenit... Deci din 7 IMM-uri doar una lua una în 2019. putea... Acum, din 2, una ia credit, ceea ce este un lucru foarte bun. Deci a fost un program de bancarizare. Al doilea lucru, ce am observat, o treime din creditul total din România în 2019 era credit bancar. Restul era credit furnizor, 2/3. Da, practic firmele lucrau pe cash flow-ul, pe credit furnizor. La sfârșitul anului trecut am închis IMM Invest. Noi mai așteptăm și cifrele de la 30 iunie, pentru că am mai avut 12 miliarde anul acesta. Practic a ajuns creditul bancar să fie egal, jumate credit bancar, jumate credit furnizor. Deci practic a fost și, să spun așa, a permis multor firme să acceseze aceste linii de finanțare. Un alt aspect îngrijorător în data în 2019 era numărul firmelor cu capitaluri negative sau acele firme care sunt în moarte clinică, nu se mai pot finanța, adică au jumătate din capitalul propriu înstrăinat către terți. Da? Dacă 43% era numărul de firme care aveau capitaluri negative, s-a închis la sfârșitul anului trecut cu 31%. O treime din ele au devenit firme care... Deci au fost scoase din zona asta... Deci au fost salvate, cum spun eu, au fost salvate. Deci e clar că aceste două programe, IMM Invest și IMM Invest Plus, au avut un efect de multiplicare în economie, pentru că noi la sfârșitul fiecărui an luăm tot ce înseamnă, vă dau un exemplu, în anul 2020 am avut 26.000 de IMM-uri care au beneficiat de garanția noastră 80% și 8 luni de zile au beneficiat de credit de dobânzile subvenționate de la bugetul de stat. Și vorbim în plus și de locuri de muncă salvate. Locuri de muncă. Doar în 2020, prin capitalul de lucru, au fost plătite, vorbim doar de un singur an, 596.000 de locuri de muncă au fost plătite prin acest credit capital de lucru, credit revolving. Al doilea aspect foarte important a fost că, deci din cele cu un ajutor de stat de 300 de milioane de lei, pentru că am cuantificat dobânda la cele 8 luni de zile, la cele 26.000 de firme, s-au întors în economia reală, prin contribuții, impozite și taxe, 12,9 miliarde de lei. Deci cu un efort de 300 de milioane, practic s-a întors 12 miliarde de lei. Iar garanția noastră a fondului a fost de 11 miliarde de lei. Acesta este avantajul și vedeți paradigma la nivelul Uniunii Europene, fie că vorbim de PNRR, fie că vorbim de programele operaționale, fondul de coeziune și așa mai departe, s-au transformat din granturi 100% în aceste instrumente financiare. Definiția unui instrument financiar în viziunea Comisiei Europene spune că în 49% poate să fie grant, adică nerambursabil, iar minim 51% trebuie să fie credit bancar. De ce credit bancar? Pentru că te responsabilizează. Și pe lângă tu, antreprenor, mai ai pe cineva bancă care veghează asupra bunului mers al business-ului, exact, te motivează și, să bineînțeles, folosești garantorul, care devine a treia parte, care la fel este foarte atent asupra portofoliului de credite. Sunt și companii care încheie un ciclu de finanțare și revin cu noi programe? A fost foarte important. Doar pe COVID am avut această facilitate, că capitalul de lucru, deci era un credit de 1 milion de euro, 80% era garantat de noi și primul an aveau dobânda, un an de zile dobânda și accesoriile. Comisioanele erau suportate de la bugetul de stat și aveau acea opțiune de 3 ani de zile, după care puteau să mai prelungească 3 ani de zile. Numai
pe COVID ce s-au acordat, colegii noștri acum încă practic analizăm aceste prelungiri. Pentru că o prelungire de credit e mult mai dificilă decât acordarea unui credit nou, pentru că trebuie din nou o analiză a situațiilor financiare și trebuie acordată în timpul maturității unui credit. Că în momentul în care creditul s-a închis, nu mai e cum să faci prelungire. Cel puțin anul acesta, de la începutul anului, prelungirile, adică creditele care au fost acordate în 2021, sunt 3 ani, 2021, 2022, 2023, anul acesta vin la prelungire. Anul trecut am prelungit creditele care au fost acordate în 2020. Doar pe anul acesta, până la sfârșitul primului semestru, am avut în jur de 10.000 de credite doar din prelungiri, plus celelalte care au fost acordate pe noul IMM Invest, aproape 19.000 de credite. Care este tehnic procedura de accesare a acestor programe? Antreprenorul merge direct la bancă, vine la fond, la birou? Care este? Da, noi am reușit, una din lucrurile foarte bune care au fost, să spun așa, pozitive în pandemie a fost digitalizarea. Atât programul Prima Casă cât și IMM Invest sunt digitalizate. În sensul că prima analiză o face instituția financiar-bancară. Deci, practic, Fondul Național de Garantare nu intră în contact direct cu mediul de afaceri. Banca este cea care analizează posibilitatea de creditare și în funcție de garanțiile de care are nevoie întreprinzătorul, apelează la o garanție a Fondului Național, care se poate duce pe IMM Invest a fost 90%, dar pe celelalte produse ale noastre, garanția pe care o poate acorda fondul este maxim 80%. După ce se aprobă creditul de către instituția financiar-bancară, aceleași documente sunt transmise Fondului Național de Garantare, care face o altă analiză de la zero asupra acelui credit. Deci, practic, aici avem două analize. Odată analizează banca din punct de vedere a creditului, noi analizăm pe solicitant din punct de vedere al garanțiilor. Având în vedere evoluția asta a tehnologiei, apreciați că inteligența artificială, AI-ul, va avea un rol în acest sistem în anii ce urmează? Da, noi, cred că la dumneavoastră am anunțat, în 24 iunie, Comisia Europeană a transmis FNGCM rezultatul oficial al evaluării pe piloni. Suntem singura instituție financiară care a fost auditată de Comisia Europeană cu cele două, KPMG Luxemburg și KPMG România au fost auditorii noștri. Am avut un an jumate, am fost auditați și am devenit partenerul Uniunii Europene pe cel mai mare program de investiții, vorbim de InvestEU. La 2 august s-a deschis call-ul până la 1 decembrie pentru ca să obținem finanțare din partea Uniunii Europene, adică să înlocuim garanția nume și constat cu garanția Comisiei Europene. Unul din obiectivele mele, primul obiectiv a fost, și acum am spus, creșterea numărului de garanții acordate în sistemul financiar și un program dedicat IMM-urilor, pentru că, cu toate că îi se spunea Fondul Național de Garantare a IMM-urilor, Fondul Național 20 de ani a acordat garanții pentru prima casă. Un lucru foarte bun. Fizice. Da, un lucru foarte bun. Dar componenta de IMM era foarte, foarte puțin ajutată. Este clar că în momentul acesta numai pe IMM Invest au fost acordate 100.000 de garanții, plus celelalte garanții acordate pe celelalte programe. E clar că acum 80% din activitatea fondului este dedicată întreprinderilor mici și mijlocii. Al doilea a fost să mutăm presiunea de pe bugetul nostru, de pe capitalurile noastre, dar mai ales de pe bugetul statului, unde sunt garanții nume și constat, pe bugetul Comisiei Europene. Și astfel am fost, cred că în 2020 am început negocierile cu Comisia Europeană și din cele 16 state care au devenit parteneri al Comisiei Europene, România este singura care are un fond de garantare partener al Comisiei Europene. Așa cum am spus, colo a început la 2 august, se va termina la 1 decembrie și aici am propus 4 tipuri de garanții, de produse pentru întreprinderile mici și mijlocii și le-am luat și în funcție de, să zic, pe fiecare produs în parte. De exemplu, am avut Agro IMM Invest, am un proiect care
ar trebui să continue și astăzi. Noi căutăm soluții, să vedem, fie pe capitalurile proprii, fie pe fonduri europene. Și aici am zis să acordăm o garanție, cu garanția Comisiei Europene. Este vorba despre agricultură sustenabilă, un credit de maxim 2 milioane de euro și în care ajutorul de stat pe agricultura primară, știți că e maxim 280.000 de euro, doar pe acvacultură și piscicultură poate ajunge la 350.000 de euro, cu acel grant de 280 sau 300.000 de euro să mergem fie pe credite fără dobânzi, pe o perioadă de 7-8 ani de zile, 9 ani, da? Să fie credite în care întreprinzătorul să-și plătească doar principalul, iar prin alocații nerambursabile din fonduri europene să se plătească accesoriile și dobânda, pentru că acesta este foarte, foarte important la un moment dat, să luăm această povară de pe întreprinzător, că pe lângă taxe, contribuții și impozite mai are și dobânzi de plată. Acest program noi l-am discutat cu toți partenerii financiari. Încercăm probabil de la 1 octombrie să începem să dezvoltăm acest produs, astfel încât până la data de 1 decembrie să depunem acest proiect la Comisia Europeană. Ce ar însemna, pe scurt, agricultură sustenabilă? Ce fel de programe ar putea accesa? Păi, în primul rând, noi vrem să mergem pe, așa cum am spus, categoriile de fermieri, tot ce înseamnă categorii de fermieri, inclusiv IMM-uri, întreprinderi mici cu capitalizare medie de piață. Cooperativele ar putea... Normal, și cooperativele și întreprinderi individuale și PFA-urile sunt considerate întreprinderi mici și mijlocii. Garanția pe agricultură, noi vrem să, așa cum am spus, garanția UE să fie 80%, și diferența de 20% să fie garanția Fondului Național de Garantare, adică să garantăm 100% acel credit. Vă dați seama că pe lângă acest mecanism, pentru prima dată introducem garanția portofoliu plafonat. Adică vom aloca un plafon la fiecare bancă și nu va mai fi nevoie de analiza Fondului Național de Garantare. Deci, să dăm un exemplu, mergem pe un credit de maxim 1 milion de euro, pe o perioadă de 7 ani, că așa ne-a ieșit nouă la risc, 7 ani de zile, garantat 100%, 80% Comisia Europeană, 20% garantează Fondul Național din fondurile noastre, noi avem capitalurile noastre, adică nu mai avem treabă, să spun așa, cu bugetul de stat, că și așa acolo bugetul unui stat trebuie să asigure investițiile și cheltuielile curente. Da? Și practic acest produs va fi acordat de către bancă în momentul când îi aprobă creditul, îi aprobă și prin mandat. Noi vom mandata instituția financiar bancară să acorde în numele și contul nostru acea garanție de 20%, da? Plus cea de 80% pe care pe noi ne mandatează Comisia Europeană. Este un lucru pozitiv și pentru Fondul Național de Garantare, pentru că acele costuri pe care le avea până acum întreprinzătorul vor fi mutate pe Comisia Europeană. Deci, practic, noi vom primi de la Comisia Europeană un comision de administrare, adică 0,75 sau 1% din total portofoliu. Doar pe acest col, care s-a deschis acum de către Comisia Europeană, sunt 250 de milioane de euro garanții. În funcție de fiecare produs, noi vom aloca, să spunem, pe fiecare 100 de milioane de lei în funcție de portofoliul de clienți. Bineînțeles că vom merge pe una din condițiile care le negociem este să putem face refinanțarea creditelor care au fost finanțate de sistemul bancar în perioada COVID și în perioada Ucraina. Da? Au fost două condiții și în Ucraina, de exemplu, nu puteai să cofinanțezi un credit care deja era finanțat prin COVID, prin cadrul COVID. Prin acest mecanism, noi practic urmărim să prelungim acele credite care au fost deja acordate, da? De finanțarea lor și, bineînțeles, asigurarea capitalului de lucru. La fel, pentru agricultură vor fi pe două, odată investiții și odată capital de lucru. Valoarea va merge maxim 1 milion de euro, iar ajutorul de stat pe agricultură nu poate depăși 280.000 de euro.
Spuneați că ați gândit mai multe astfel de... Da, al doilea produs pe care l-am gândit este Scale-up. Garanția Scale-up. În România, firmele în creștere, Scale-up asta înseamnă, firmele care sunt în creștere n-au fost ajutate, adică să-l ajuți pe cel competitiv să devină și mai competitiv. Da? Mie mi se pare că acest program va fi cel mai important. De ce spun lucrul acesta? Cum a fost IMM Prod. Pentru că se nișează pe anumite componente, adică îl ajuți pe cel care este în creștere, da, să crească și mai mult, adică se numește acel program de competitivitate. Ne-am gândit la întreprinderile mici și mijlocii, adică cele care au cel puțin 10 salariați, da, cu 3 ani înainte de data ultimelor situații financiare și au o creștere a cifrei de afaceri de 10% pe an. Și acolo, acest la fel, am gândit o sumă maximă per finanțare de 1 milion de euro și pe o perioadă de 7 ani. De ce 7 ani? Vrem să mergem pe regula de minimis. Regula de minimis spune că o întreprindere poate primi ajutor de stat în 3 ani fiscal de maxim 300.000 de euro fără notificarea Comisiei Europene. Adică fără aprobare, doar se notifică Comisia Europeană. Deci va merge foarte repede. Avem 1 milion de euro, 7 ani de zile și tot ce înseamnă accesorii vor fi plătite din banii europeni, astfel încât întreprinzătorul practic va da înapoi acea sumă pe care a luat-o. Deci sunt împrumuturi cu dobândă zero și plus celelalte accesorii. De asemenea, am gândit și pentru profesiile liberale, pentru health and medical. Acest sector nu a fost, în programele vechi nu a fost susținut. Aici, credite de capital de lucru și investiții din sectorul medical și cele conexe, tot ce înseamnă profesii liberale, avocatură, contabili, orice profesie liberală, pentru prestatorii de servicii de sănătate, servicii sociale, toate formele de organizare. La fel, suma garantată este de maxim 200.000 de euro. Aici scădem pragul la 200.000 de euro. Și al patrulea este complementar la programul Prima Casă, Noua Casă, în sensul că am gândit o garanție pentru credite destinate eficienței energetice a locuințelor individuale. Garanția maximă va fi de 50.000 de euro pentru surse alternative de căldură, pentru renovare, deci pentru locuința achiziționată. Nu este condiție ca acea locuință să fie achiziționată printr-un program. Poate fi și o locuință achiziționată în rate? Da, deci nu are, doar pentru modernizarea acelei locuințe. Inclusiv cei de la bloc vor putea Da, orice locuință. De asemenea, complementar la programul InvestEU, Fondul Național de Garantare, cred că suntem prima instituție financiară care a și semnat pe programele operaționale. Avem 2 programe operaționale. Vorbim despre instrumentul de tip garanție de portofoliu combinat cu grant, programul de educație și ocupare, POE 2021-2027. Deja am semnat contract cu Ministerul Investițiilor și Proiectelor Europene în valoare, bani europeni vorbim, de la Fondul Social European, 100 de milioane de euro. Și aici vrem să creăm pentru întreprinderile sociale. În România acest segment este foarte puțin susținut. Și vom avea credite, de exemplu, de 50.000 de euro, în care 49% va fi nerambursabil și 51% va fi credit. Garanție la fel, garanția noastră, din fondurile noastre, deci nu avem treabă cu bugetul de stat. Deci, așa cum am spus, încercăm să atragem cât mai mulți bani europeni. Și al doilea program foarte important, deja săptămâna viitoare va avea loc Comitetul de Monitorizare, este vorba despre programul Creștere, Inteligență, Digitalizare și Instrumente Financiare 2021-2027, POCIDIF, respectiv tip garanție. Aici bugetul este mult mai... Avem 120 de milioane de euro pentru, atenție, pentru nerambursabil, dar și pentru tipul de garanție. Având în vedere că noi avem capitalurile noastre proprii
putem transforma acele produse proprii pe care le avem, de exemplu, garanția Optim. Este un produs al nostru în care în 24 de ore obții un credit cu garanție 80% a Fondului Național de Garantare în valoare de 100.000 de euro. Este un produs pentru firmele mici. Acest tip de produs îl putem combina și cu alocație financiară, cu instrument financiar. Având în vedere că doar la o mică avem 120 de milioane de euro, da? Dacă mai adăugăm banii din sistemul financiar bancar și cum am mers pe IMM Invest, era 10%, era nerambursabil, înseamnă că noi putem atrage doar pe Pocidiv, la 120 de milioane de euro, mai putem atrage încă 1 miliard de euro din sistemul financiar bancar. Deci, practic, prin acest program, fără niciun efort bugetar, atenție, mai mult de atâta, tot ce înseamnă cheltuieli de funcționare ale fondului vor fi suportate din acel comision de administrare de la Comisia Europeană. De asemenea, cheind acest ciclu cu IMM Invest, ne-am focusat pe fonduri europene. Deci suntem partenerii InvestEU, cel mai mare program de investiții din Europa, planul Juncker. Avem 2 programe operaționale, Pocidiv și POIE, unde suntem deja parteneri, am și semnat acordul de finanțare, deci suntem în linie dreaptă și am înființat din 2020, am început să deconcentrăm activitatea noastră, să ne îndreptăm spre regiunile de dezvoltare, acolo unde sunt cele 8 ADR-uri, care sunt autorități de management, și deja avem un instrument financiar de tip garanție combinat cu grant finanțat din programul regional Sud-Vest Oltenia. Aici avem buget pentru instrumente financiare 30 de milioane de euro. După aceea, în programul Nord-Est, avem 170 de milioane de euro din FEDER, tot la fel pentru instrumente de garantare și cu grant. De asemenea, programul regional Centru, regiunea Centru, bugetul alocat este de 30 de milioane de euro și București Ilfov, săptămâna trecută, la fel ne s-a alocat un buget de 25 de milioane de euro. Mai avem 4 ADR-uri în care suntem în discuție. Noi sperăm că la sfârșitul acestui an vom închide toate aceste ADR-uri, astfel încât, ați văzut, din fiecare program operațional, din InvestEU, să putem avea, să începem să avem de multiplicat cam în jur de 500 de milioane de euro. În momentul când ai 500 de milioane de euro, cu un grad de multiplicare de încă 10 ori, sunt 5 miliarde de euro. Cât a fost bugetul IMM Invest în cei 4 ani, am zis 12 miliarde de euro. Deci, practic, încercăm să înlocuim bugetul de stat cu fondurile europene. Domnule Nancu, pentru că vorbeați de fondurile europene, sunt multe administrații locale care fie au accesat programe europene și nu se descurcă pe zona de cofinanțare, fie au deschis proiecte pe fonduri proprii și nu reușesc să-și finalizeze proiectele. Există și programe de susținere a autorităților locale? Da. Am avut pe AFIR, avem un parteneriat în care garantăm 10% din avansuri și plus toate proiectele, doar pentru autorități locale. Deci pe tot ce înseamnă autorități locale, de asemenea am avut garant construct pentru AT-uri, unde la fel noi garantam 90%, dar acum avem în lucru un instrument, scrisoare de garanție bancară, prin care încercăm să obținem 2 lucruri. Odată, tot ce înseamnă fonduri europene pentru acordarea acelui avans, de aceea noi, practic, cu toate aceste ADR-uri vom avea protocol de convenție de garantare. Adică vom garanta tot ce înseamnă, fie că sunt IMM-uri, fie că sunt autorități publice locale, vrem să garantăm că aici e problema, cum a spus și dumneavoastră. Problema este la decontarea avansului. În momentul ca să începi lucrarea, ai nevoie ca să garantezi, de o scrisoare de garanție bancară. Deci, odată, prin aceste convenții de garantare cu ADR-urile. Al doilea, pentru IMM-uri gândim un produs care se numește scrisoare de garanție bancară și prin care IMM-urile care au ca beneficiari primăriile, autoritățile locale, unde
se ține din lucrare, din factură 10% pentru bună execuție, să fie înlocuită cu o garanție a Fondului Național de Garantare. Pentru că garanția noastră este certă, lichidă, exigibilă și irrevocabilă. Deci în momentul când este default, ea va fi, primul lucru care este plătit este garanția Fondului Național de Garantare. Vă dați seama, dacă aveți o lucrare, să spunem, de 5 ani de zile și așa cum se lucrează prin acest sistem de bună execuție, din fiecare factură ți se reține 10%, adăugați și inflația ultimilor ani și vedeți că în momentul în care terminați investiția și vreți să vă luați acea garanție de bună execuție, dacă adăugăm și inflația, vedeți că practic suma se înjumătățește. Deci va fi și un instrument de a introduce cash-ul în piață. Pe zona de persoane fizice, de noua casă, care este situația? Ce informații avem până Anul acesta avem cel mai mic buget, avem 1 miliard la fond de garantare. Din cei 1 miliard până în acest moment avem 15% plafon de garantare epuizat. Mai avem în jur de 700 de milioane de lei plafon de garantare. Dar este primul an din cei 19 în care, să zic așa, piața s-a ponderat, s-a liniștit. Adică față de anii trecuți în care, vă dau exemplu, în 2021, în 2 luni de zile am epuizat 2,5 miliarde, dar atunci am avut altceva. Am avut munca de acasă, școala de acasă și practic... Și oamenii simțeau neapărat nevoie să-și asigură... Și coșul zilnic. Acum, deci nu mai puteai să pleci în concedii, totul era închis, restaurante erau închis. Deci, practic, din bugetul unei familii a crescut foarte mult dorința de a investi, bugetul de investiții. Dacă orice buget, ai buget de investiții și buget de cheltuieli curente. În momentul când cel de cheltuieli curente, vacanțe și așa mai departe, nu puteai să te deplasezi, nu puteai să... Da, se limitaseră, practic a crescut cel de investiții. Și mai ales că majoritatea românilor, fiind munca și școala de acasă atunci, au optat pentru o nouă locuință. Este un program Noua Casă, așa cum am spus și Prima Casă, el este un program, o măsură anticiclică, adică când piața imobiliară suferă anumite distorsiuni, atunci se intervine prin acest program. Dar în momentul de față, când piața imobiliară se așează și merge bine, e clar că acest instrument nu va avea efect. Și practic, cum se spun, și aceste măsuri anticiclice sunt folosite în momentul când ești pe boom economic, mărești taxele, când ești pe recul, scazi taxele. Așa cum a fost, cum a spus dumneavoastră, exact. Și zona pandemia și războiul deci e clar că, adică ar trebui să ne bucurăm că nu merge acest program, pentru că piața se așează. Că acestea sunt niște instrumente de reglare în economie. Vă mulțumesc mult, domnule director, pentru informațiile furnizate. O zi bună tuturor. La revedere! Aici, radiodgnews.ro, un radio care se citește. radiodgnews.ro